Bună și bine ne-am revenit la Ariana Garjuna și începem și finisăm prin calea noastră prin cele 21 de capitole sau capitolul 21. Discutam despre sticla asta și despre faptul dacă poate să intre în existență și ieșitul din existență există ambele în aceeași sticlă. Aceea sticlă are ambele calități în același timp. Aceste două pot trăi simultan în aceeași sticlă. Sunt ele compatibile în același apartament pe nume sticlă, adică intratul și ieșitul din existență. Sunt compatibile în același apartament, în aceeași sticlă. Discutam despre asta și acum Nagarjuna. Apropo, hai să vorbim despre cuvântul Nagarjuna. Tradițional e bine să nu zici doar Nagarjuna, ci Arya Nagarjuna. E ca și când nu i-ai spune președintelui Americii, hei, tu, hei, sau mamei tale. Nu ai striga-o în mod normal după primul nume, hei, Lizzie, sau hei, Maria, sau... E pur și simplu, e singurul Arya din 500 de ani, deci hai să-i dăm credit, Arya Nagarjuna. Și să arunce o bombă acum, care e foarte neobișnuit pentru el. Să arunce o bombă în toată această discuție. Și acesta e versetul 6 din capitolul 21. Zice, vrei să discutăm dacă această sticlă are intrare în existență și ieșire din existență în aceeași sticlă? Vrei să discuți dacă aceste două calități pot adera și pot fi în aceeași sticlă, pot coabita în aceeași sticlă simultan? Da, asta vrem să știm. Și el, hai să zic ceva. Mereu face faza asta. Hai să zic eu ceva. Ca un fel de New Yorker. Hai mă să zic eu ceva despre cafeaua ta. Zice, vrei să-ți spun dacă intratul și ieșitul din existență pot coabita împreună în aceeași sticlă? Sau vrei să zic că nu pot? El să zic eu. Nici două lucruri din univers nu pot fi în același loc, dar nici în locuri diferite. Hai că noi vorbeam de sticla asta care intră și iese din existență. Pot fi aceste simultan într-o sticlă simultan și el zice, sau nu pot fi simultan în sticlă. Și el zice, știi ce? Ascultă, hai să zic ceva. Nici două lucruri nu pot fi împreună în apartamentul tău în același timp, dar simultan, dar la fel nu pot fi nici negate că nu pot fi împreună. Deci ambele opțiuni sunt greșite. Sunt greșite ambele opțiuni. Pot pantofii și pantalonii de scurt să fie ambii în aceeași cameră? Deci e întrebare greșită. Deci nu sunt în aceeași lume. Și asta e întrebarea greșită. De ce? Pentru că dacă gândești că perechea de pantofi sunt doi pantofi separați, asta vine de la tine, nu de la pantofi. Și dacă îi percep ca o pereche de pantofi, la fel, tot de la tine. Sunt simultan și o pereche, dar și două pantofi diferiți. Deci, e o întrebare greșită. De ce? Pentru că atunci când mă întreb dacă sunt împreună într-o cameră și când mă întreb că nu sunt împreună în o cameră, tu, în ambele cazuri, crezi că ambele cazuri vin de la ele însele. Deci asta e gândire greșită, nu vin așa. Ambele opțiuni sunt greșite pentru că ambele presupun că pantofii vin din partea lor. Poți să-i vezi ca o pereche de pantofi? Da. Poți să-i vezi ca doi pantofi separați? Da. Dar orice posibilitate, oare este mai sugestibilă din partea ei? Nu ți-am zis cum să gândești despre pantofi. Tu ai decis și ești forțat să gândești așa datorită semințelor din mintea ta. Ești forțat să-i vezi ca pe o pereche
sau ca doi pantofi separați, pentru că ei nu sunt doi pantofi separați de la ei înșiși în exterior și nici pereche de la ea însăși exterior. Și despre asta e versetul ăsta. Deci fie lucrurile sunt în același loc împreună sau nu există în același loc împreună, simultan. Nu e nicio opțiune că una sau alta. Nu e despre asta. Cum pot exista în acest fel? Și am o propunere acum. Având în vedere cât timp mai avem, 2 lecții, adică, am un sentiment despre ce se întâmplă în aceste lecții. Simt că am început lecțiile singulare, am intrat într-un topic, m-am simțit bine și am săpat în profunzime și asta e toată ideea lui seriei Luna Garjuna, să aprofundăm. Dar cred că e o slăbiciune, că nu vedem întregul context. Am văzut o idee faină 1, ideea faină 2, ideea faină 3, am aprofundat pe fiecare, dar nu le-am conectat aceste idei. Adică care e fluxul adică oare cartea asta are un flux? Și asta să vă dați voi seama. Dar ce am gândit eu că ar fi de ajutor înainte să terminăm această în serie 4, cred că vom avea 6 în total sau 7. Hai să ne uităm la fluxul întregii serii. Să ne ia mai multe lecții și în discuția acestui flux de idei să aprofundăm în capitolul 21. Deci să bifăm, oricum să acoperim și întregul capitol în această conversație despre fluxul ideilor. Că dacă nu acoperim și acest flux al ideilor, eu personal îmi doresc să acoperim și acest flux. Și când ajungem la capitolul 21, să încetinim puțin, să-l acoperim. Iată. Însă reiau toate clasele de până acum, să trec prin ele, să-ți amintesc despre ce am vorbit, dar în același timp să încerc să-ți dau un sentiment despre cum partea asta a decurs din cele anterioare. Că avem mai multe lecții separate foarte faine, dar n-am observat care e fluxul între ele, da? Cum se leagă între ele, da? Asta a fost un entuziast. Glumesc. Prima imagine de aici. De ce vă arăt poza asta? Este titlul cărții. O vapor pentru a traversa oceanul vacuității. O barcă sau... Da, un vapor. Corabie. Și cele 3 cărți la ce se referă? Son Capa, care comentariul lui a acestei cărți este denumit Marea de logică. Ce fel de logică? Logica asupra vacuității. Ori de câte ori vezi logică împreună cu aceste topicuri, înseamnă dovezi ale vacuității. Son Capa a scris cartea Oceanul dovezilor vacuității și Chandrakirti a scris o carte Intrarea pe calea de mijloc și cuvântul folosit pentru a intra în sanscrită pe calea de mijloc e Madhyamaka Avatara. De asemenea, se traduce a traversa un ocean. Toate au legătură. Deci, Tsongkhapa a vorbit de oceanul despre logică. Nagarjuna. Versetele lui Nagarjuna se cheamă cele
6 serii despre susținerea vacuității. De Chandra Kirti, Tsongkhapa, Choni Lama și Chandra Kirti. Toate sunt legate împreună prin acest titlu fain. Și îndrăznesc să zic că a fost un subiect preferat al acestor autori, că studenții inteligenți vor mai multe informații despre vacuitate. Și cu toți am auzit, ne-au criticat că voi sunteți prea intelectuali, că studiați prea mult, dar asta e poziția celor care au scris cărțile, că trebuie să studiezi mai mult și trebuie să înveți mai mult. Studentul care e ager la minte, inteligent, care va ajunge rapid la iluminare, este atras de mai multe dovezi asupra vacuității. Punct. Deci studentul care va ajuta miliarde de oameni cât mai curând este foarte atras cu drag de mult mai multe explicații asupra vacuității. Pur și simplu așa stau lucrurile. Deci hai să ne aruncăm în acest ocean, să-l traversăm. Și eu sunt bătrân, am 69 de ani. Ascult timp de 50 de ani pe oameni criticându-le de ce să nu studiem mai mult sau de ce ar trebui să nu studiem așa mult, dar e complet greșit și nu mi-e jenă să zic, dar ar trebui ai nevoie să studiezi explicația asupra vacuității, pentru că acei oameni vor ajuta mai mulți oameni, nu cei care pur și simplu fac altceva. Ok, deci asta e poziția acestui lineaj și la fel și a mea. Și am văzut multe. A doua poză. Am început, vorbeam despre ordinea capitolelor. Câte capitole sunt în cartea asta? 27. Și sunt scurte. Unele 2-3 versete, maxim. Nici nu pot să spui că e un capitol adevărat. Dar ar trebui să apară în mintea ta la sesiunea 2 ideea că, acum 2 ani, adică de ce tot sare de la una la alta? Are ADD, sare de la un topic la altul? Să vă dau pe prima. Și voi vă dumiriți cu celelalte 26. De ce primul capitol se chema o investigație a condițiilor? Adică semințe karmice, asta. De acolo începe totul. Să vă zic un singur lucru despre acest flux. E logic a început cu semințe karmice. Asta era pe gratis, da? Și voi trebuie să vă dați seama de conexiunile între celelalte 26 capitole. Dar dacă să ajuți o altă persoană, cel mai bun loc e să începi cu pixul și cum semințele creează pixul. Și el face același lucru. Nagarjuna. Ok. Țineți minte primul verset. Mă înclin celor mai înalți învățători, celor complet iluminați, care ne învață cum să ajungem la acea pace unde fanteziile despre cum lucrurile există sunt puse pe stop. Mă închin celor care predau cum lucrurile sunt în dependență. Nimic nu se sfârșește, nimic nu începe, nimic nu dăinuiește pentru totdeauna, nimic nu vine, nimic nu pleacă. Nu două lucruri sunt diferite, de asemenea nu sunt nici la fel. Deci asta sumarizează cam toată cartea, aceste prime versete. Deci o să discut despre elementele din acest verset. Sunt 8 idei diferite menționate aici și Choni Lama zice că întregul verset e despre vacuitate sau interdependență.
Trebuie să alegi dintre astea. Da, interdependență. Foarte interesant, nu? Adică versul de deschidere a cele mai faimoase cărți despre vacuitate nu e despre vacuitate, e despre interdependență. Dar în versetul de deschidere, el neagă 8 lucruri despre interdependență. Da, totul vine dintr-o cauză. Care, care, care este primul principiu al interdependenței? Poți să ai de ales într-o singură propoziție sau cele 12 verigi. Și prima sutră despre interdependență se cheamă primul principiu și cele 12 verigi. Primul principiu era dacă lucrul ăsta se întâmplă, altă se întâmplă. Dacă ăsta e primul principiu. Deci o să zic 8 lucruri despre primul principiu. De ce suntem atât de obsedați că dacă lucrul ăsta se întâmplă, celălalt se întâmplă? De ce suntem atât de obsedați cu semințele? Pentru că nu poți stopa suferința din viața ta atacând-o direct, ci trebuie să afli ce o produce, ce o cauzează. Deci nu poți să rezolvi doar la nivel de rezultate, ci trebuie să te pui nu poți doar să cureți apa din bucătărie, trebuie să te bagi în genunchi sub chiuvetă și să vezi de unde curge crăpătura. Deci nu poți să stopezi necazul din viața ta atacându-l direct, ci stopând cauza, de unde vine. Dacă nu faci asta, o să încerci toată viața să fii mai fericit și o să eșuezi din nou și din nou. Deci nu încerca să-ți schimbi soția sau soțul, ci schimbă-ți semințele. Alea e scurgerea de sub chiuvetă. Felul cum vorbește soțul, soția cu tine, este apa de pe podea. Dar dacă vrei să schimbă, uite-te sub chiuvetă. Uite-te aici, pentru că semințele astea produc ceea ce ei spun. Cel mai mare lucru despre budism este că te duci direct la cauze și nu stai pe rezultate, că aia e deja rodul, e deja prea târziu să vorbești cu soțul, hai te rog, nu mai îmi spune așa, nu mai fă așa, e prea târziu, el deja o zice. Du-te direct la cauză și închide acel robinet. Deci de asta vorbim despre vacuitatea interdependenței și iată, prima. Ceva ce ar putea să se termine, în sensul că iese din existență de la un moment la altul, nu este interdependență. Interdependență nu este ceva ce poate ieși și intra de la secundă la alta din existență. O face a doua. Interdependența nu e ceva ce ar putea începe vreodată, adică începe să fie ea însăși, de la ea în sine. Interdependența, numărul 3, nu e ceva ce se poate stopa în sensul că există până la un punct și apoi se oprește. Nu, de la sine nu se poate, dar tu o poți stopa. E aceeași concluzie. Este interdependența ceva ce poate dăinui la nesfârșit și nu poate fi distrusă? Nu, dar poți să stopești ciclul vieții. Dar trebuie să-l oprești aici. Este interdependența ceva ce poate să vină de acolo aici? Nu. Dar o face? Da. De unde vine? De la mine. Este interdependența ceva ce poate pleca de aici încolo. O face? Da. De ce? Pentru că vine de la tine. Și iată ceva ce suntem interesați. Pot lucrurile fi diferite unul de alta? Adică pot ocupa același spațiu, dar sunt diferite? Nu. Dar două lucruri pot fi la fel și să ocupe același spațiu? Noi zicem nu. Deci întreaga carte începe cu 8 nu-uri, ca și când ai vorbit cu copilul tău.
Ce a zis copilul tău? Da sau nu prima dată? Nu, a zis. Ghiceam eu. Vreau să știu la începutul recapitulării că abordarea unui area cum e, mai mult negativă sau pozitivă? Întreaga carte, ca și primul verset, ne spune ce nu credem, ce nu aia, nu aia, nu aia. Și tu trebuie, ok, și ce să gândim? Și el zice, nu, nici aia, nici aia. Deci cam asta ar trebui să fie despre ce să nu crezi. Dar nu spune despre ce să crezi, ci ce să nu crezi. Și iată concluzia cu înghețata, să nu uiți niciodată că sunt bucăți despre realitate în exteriorul lumii, precum bucăți de pix, e un capăt, dar mintea le pune la loc. Ele nu în mod natural sunt legate, ci mintea ta le leagă. Conform cu felul cum îi tratezi pe cei din jur. Dacă ești bun cu cei din jur, lucrurile pe care le asamblezi vor fi faine. Dacă nu ești bun cu alți oameni, lucrurile pe care le asamblezi la un loc nu vor fi faine. Ce am zis? Pentru $300. Dacă cineva predă vacuitate. Corect. Atunci, în câteva minute, $300 pentru timp, da? Corect? Dacă o persoană explică vacuitatea corect, atunci ei ar trebui să vorbească despre a fi buni cu alți oameni în câteva minute după. Pentru că despre asta este vacuitatea. De ce vorbim despre a fi bun cu alți oameni? Vorbim despre sosul de ciocolată. Cine a făcut sosul de ciocolată care face ca înghețata să fie la un loc? Sunt semințele din mintea ta, să fii bun cu alții. Dacă cineva vorbește despre vacuitate și apoi nu vorbește de semințe, ceva e greșit. Și dacă nu duc discuția către compasiune și iubire pentru toți ceilalți, ei nu înțeleg despre ce e vorba. Ok? Noi ne uităm la ordinea capitolelor, dar nu am încercat să... E problema ta să-ți dai seama care e ordinea, de ce e ordinea asta și legătura dintre ele. Dacă aș fi avut timp, aș fi făcut-o doar să ne distrăm. Cred că ar fi interesant să scriem și o carte despre asta. Cred că ar fi o carte faină, dar n-am timp. Poate, cine știe. Dar am zis că să acoperim 6 capitole și doar 3,3 jumate le-am acoperit. Care sunt cele 6 capitole? Să vă dau numele, dar nu să încerc să le conectez. Asta e treaba ta. Și capitolul 18 a fost despre o investigație dacă nu ți amintești, începe cu o investigație asupra persoanei și a lucrurilor. Adică părțile unei persoane. Persoana și părți. Persoana și părțile persoanei. Care e un alt mod de a spune asta? Eu și al meu. Asta e interesant. Eu și al meu. În special al meu. Ce e acela al meu? Ce ar trebui să protejez? Ce ar trebui să acumulez? Acela al meu. Deci, e bine să ai un capitol care să zică hai să investigăm această paricșa de eu și al meu. Și cum menționam, ăsta este cel mai popular, cel mai celebru capitol citat în orice carte despre vacuitate. Când cineva scrie o carte despre vacuitate, să citeze capitolul ăsta mai mult decât oricare altele. Mai e și un alt capitol celebru, dar mai târziu, dar acesta e cel mai important. Capitolul 19, o investigație a timpului. A fost fine.
De ce vine după eu și al meu? Trecut, prezent, viitor. Cine creează trecut, prezent, viitor? Aceasta s-a dezvoltat dintr-o discuție despre eu și al meu, deci să ne dăm noi seama de ce a fost ordinea asta. Ar fi fain să scrii tu ceva. Capitolul 20. O investigație asupra cauzelor și condiții despre cum converg. Acel moment perfect când ai sămânța, pământ, solul, fertilizator, apă, lumina soarelui și grădinarul. Toate sunt pregătite și în secunda următoare, pup, iese copăcele. Cum se pot întâmpla lucrurile astea este imposibil. Doar vizualizează-le. Uite, am cumpărat semințe de la magazin, am cumpărat niște, nu știu, ok, cu semințe, cu sol, cu fertilizator, cu apă și să le plantăm când începe primăvara și apoi să ne punem efortul în ele și încearcă să ai sentimentul ăsta că totul e acolo, e pregătit, totul e perfect acolo și în următoarea milisecundă, pac, iese vlăstarul. Dar ce se întâmplă între momentele astea? Ce e acolo despre faptul că toate se adună la un loc? La ce punct toate sunt la un loc și când este vârful acelui? E ciudat, adică nu poate fi un vârf al vlăstarului, că ăla ar trebui să aibă o parte de sus, o parte de jos. Chiar și vârful care răsare e imposibil. Deci astea ar trebui să te deranjeze dacă chiar studiezi lucrurile astea. Capitolul 21 a discutat despre intrat și ieșit din existență. Acestea sunt cele 4 capitole. Hai, o investigație a eu și al meu, apoi asupra timpului, apoi asupra toatelor condițiilor convergente și apoi asupra intratului și ieșitului din existență. Deci asta am făcut până acum. Le-am făcut pe aceste 4 și care mai sunt cele 2 pe care nu le-am acoperit. 22 e sexy, pare a fi o investigație a budașilor. Fi interesant să investigăm budașii, în special în contextul vacuității. Și capitolul 23, e fascinant, este despre o investigație a Bubu. O investigație despre cum să o dai în bară. E cam depresiv, dar greșelilor. E un întreg capitol despre... Nu e despre greșeli, ci despre procesul greșelilor. E și mai fascinant. Să ajungem acolo. De ce nu l-a acoperit greșela în sesiunea asta? Probabil o să-ți dea vreo șansă să-l experimentezi personal, nu? Cum facem noi greșelile? Apropo, mereu e o suspiciune că profesor planifică ceva. Nu, eu nu fac, nu zic de mine, dar o zic. Deci sunt 5 părți majori despre discuția despre vacuitatea lui eu și al meu. O să trec prin cele 5, că sunt haioase. Le-am făcut, dar n-ați văzut fluxul între ele. Deci dacă să discutăm despre vacuitatea lui eu și al meu, în primul rând, să discutăm despre adevărata natură a lui eu și al meu, care a fost, în principiu, o discuție despre faptul că eu sunt minte-corp sau nu sunt minte-corpul meu. Deci când discutăm despre adevărata natură a lui eu și al meu, topicul este despre faptul că sunt eu corp și minte sau sunt separat de corpul și mintea mea. Poate mintea mea, pot face Alzheimer să mor și tot să fiu eu apoi? Sunt eu mintea corp? Sunt independent? Pot continua fără o minte sau corp? Și corp? Am discutat despre asta. Asta a fost al 4-lea. Iată. Cred că e o imagine bună pentru ideea de minte-corp.
Am găsit-o pe un site de imagini și sunt și denumite corect ca să le pot găsi rapid. Deci întrebarea era dacă Michael este mintea și corpul lui, atunci Michael intră și iese din existență de la o milisecundă la alta. Și în a doua milisecundă Michael nu e la fel de Michael ca din prima milisecundă. Poate Michael fi mai puțin sau mai mult Michael ca pe măsură ce trec zilele. Pentru că mintea și corpul sunt. Este mintea mea mai slabă, mai multă, mai puțin. Sunt eu mai mult dimineața sau mai mult seara, Michael? Cred că da, asta e o problemă. Dacă eu sunt mintea, corpul meu, dacă nu sunt minte-corp al meu, n-ai putea spune că Michael îmbătrânește sau o să treacă în viața următoare sau a venit în viața asta. Nu mai poți spune lucruri de astea. Că dacă nu sunt conectat cu lucrurile care sunt afectate de timp, cum poți să mai spui că îmbătrânesc? Adică Michael e doar o idee. Cum poți să spui că ideea asta trece prin viață? Sau ia mai mulți ani îmbătrânește? Dacă eu nu sunt minte-corp, dar dacă sunt minte-corp, atunci eu intru și ies din existență de la milisecundă la alta. Sunt mai puțin Michael uneori sau mai mult Michael în alte ori. Când mă antrenez la sală, sunt mai mult Michael. Când mănânc ciocolată, sunt mai puțin Michael. Deci nu prea are sens. Ambele opțiuni sună haios. Da? Asta a fost întreaga idee. Am aici o poză cu un bebeluș care începe să meargă. Am încercat să caut un exemplu despre a merge prin viață, dar a fi înghețat în același timp. Cea bună poza lui. Oh. Deci nu ar fi indicație că aș fost într-un loc sau că sunt sau că merg într-un loc. Deci sunt cumva înghețat. Dacă nu sunt conectat cu mintea, corpul meu, nu ai putea spune că timpul se aplică lui Michael. Nu poți să spui că el îmbătrânește sau alte lucruri. Ok. De asemenea, dacă nu sunt mintea, corpul meu, atunci următoarea poză nu pot vedea. Dacă nu sunt mintea, corpul meu, atunci cele două lucruri principale pe care le face corpul meu nu le pot face. Prima fiind faptul că se zice în Abhidharma, 90% din senzorial e vizual. 90% din viață pui accent pe culori și forme, mai puțin pe mirosuri și auzuri și alte simțuri. Deci dacă eu n-aș fi fost mintea, corpul meu, deoarece nu sunt corpul meu, aș fi mai puțin fizic și n-aș avea atâta abilitate de a vedea, de a locui în această lume vizuală. N-aș putea face 90% din lucrurile mentale, adică senzații, sentimente, conștientizare. Deci n-aș avea atâtea conștientizare dacă. Deci despre asta zice poza asta. Dacă nu sunt cu mintea, corpul meu. Și apoi, ca și un gând, imediat, am mai avut un verset pe care nu l-am acoperit. Să vă dau un indiciu. Tocmai ce am discutat despre eu, corpul și despre al meu. Deci dacă înțelegi pe eu, al meu nu e nicio problemă. Pentru că familia, casa, copilul, câinele tău, toate la fel ca și mintea, corp. Doar că sunt mai multe din ale tale. Nu punem mult accent pe acest lucru. Dacă nu ești tu însuți, atunci cum? Dacă nu ești eu, cum pot fi și al meu? Dacă nu ești eu, cum pot fi și al meu? Hai să continuăm așa.
Dar am avut o poză aici a acestei fetițe, nu știu, pentru că e atât de posesivă cu iepurașul ei și se gândește că este al meu, cred că acest al meu ne face mai multe necazuri decât eu. Adică protejarea posesiunilor și relațiilor ia mai multă energie decât protejarea eului. Și folosesc această imagine la recapitulare pentru că vreau să recapitulăm câteva cuvinte pe care le-am studiat. Unul este eu, Atman, cu A prelungit, se întâmplă, și apoi, sau aham, și apoi mama înseamnă al meu. Și apoi am avut aceste cuvinte foarte importante care se referă la nava cosmică și cei care călătoresc în vortexul din Sedona, Ahankara. Eu explicați între unele școli hinduse că Ahankara înseamnă călători cosmici. E o poveste complet greșită. Înseamnă că iei lucrurile ca fiind existente prin sine, eu și al meu. Și e o întreagă poveste despre nava spațială și ce fac. Și poți să uiți. Adică, în principiu, acele școli, după părerea mea, era doar budism corupt. Adică cineva care a citit odată o carte și apoi au născocit aceste poveste ciudate. Deci nu pierde timp, după părerea mea, cu lucrările alea. Nu zic că sunt rău intenționați, dar nu să trăiești la nesfârșit, nu să ai timp să îți dai seama cei cu acele vortexuri și călători în spațiu. Deci era o traducere greșită. Și apoi a zis cum aplici lucrurile astea. Deci trebuie să examinezi această tendință de a te atașa de eu și al meu, care asta cauzează tot necazul în viața ta. Și să vă întreb pe voi, vă dau un indiciu, pentru că ați citit cartea lui Seija Rao, special Hustle, timp de ani de zile. Ce zice el despre eu și al meu? Zice că sunt două versiuni. În primul rând se zice că e rădăcina întregului rău, apucarea celor, faptul că lucrurile au natură proprie, a te agăța de acest lucru. Și asta, mai târziu, decurge în prețuire de sine, se traduce se transformă în prețuire de sine. Deci, a crede că nu vii și din felul cum îi tratezi pe alții, să te conducă la a avea grijă de tine mai mult. Și ambele sunt tragice, dezastre. Ok. Și tendința de a te focusa pe ideea că eu și al meu vin din ele însele, ideea asta este Jikta pentru $100. Este vederea distrugerii, pentru că e prima verigă din roata vieții. Adică e tipul ăla cu bățul, cu bastonul, e neînțelegere. Este neînțelegerea lui eu și al meu, nu neînțelegere generală, nu maricpa, ci Jikta, neînțelegere a naturii lui eu și al meu. Michael și lucrurile lui Michael și prietenii lui Michael și partenera lui Michael. Și am avut și aici o poză, această domnișoară care nu-l înțelege pe eu. E fata și mine, adică al meu, este
cartea, pentru că atașamentele mele principale sunt cărțile. Și apoi a fost și o părticică denumită o parte faină despre... Deci am mers într-o zonă din capitolul 18 unde zice că hai, gata cu teoria, care e aplicația practică, cum are asta legătură cu fluxul întregii vieți ale tale? Ce legătură are cu întreaga ta viață? Ok, înțeleg că a gândi că eu și al meu e rădăcina roții vieții, dar cum se rotește? Cum face asta ca roata să rotească? Noi le-am zis cele 5 pași al lui Maitreya. Au fost în cursurile ACI și Nagarjuna face aici legătură cu ele. E foarte reconfortant. Adică cineva nu înțelegea ce predam, au fost distracți, s-au dus să asiste la învățături cu Mari Lama și deodată a fost șocat că Mari Lama predau ceea ce preda și ACI. Și au fost extrem de mulțumiți că au înțeles despre ce vorbeau, că nimeni alții nu le-a explicat. Și despre ce vorbeam? Că există o consistență a acestui lineaj. Există o consistență foarte mare. Dacă iei învățători de la orice învățător care e antrenat în diferite părți ale lumii sau naționalități diferite, își să zic același lucru. Pentru că Nagarjuna vorbește despre cei 5 pași al lui Maitreya. Cu 100 de ani înainte să vorbească Maitreya despre acești pași. Care are implicații interesante. Oricum, cine să-mi zică de cei 5 pași ai lui Maitreya? Hai să o facem împreună. Și i-am extras din cursurile ACI acești pași. Numărul 1. Noi venim în această viață cu semințe de a vedea lucrurile greșit. Deci, poți să zici mereu că nu e vina mea și ai dreptate. Pur și simplu, asta e viața. Intrăm în viața asta cu tendința de a vedea două lucruri greșite. Eu și al meu. Acestea sunt cele două. Intrăm în viața asta cu tendința de a ne înțelege pe Michael și lucrurile lui Michael. Apoi semințele se deschid și în mod activ ne înțeleg pe eu și al meu. Nu le înțeleg. Uneori putem să le predăm pe 5 ca fiind 7, dar depinde. Deci am intrat, îmi place așa mult, pentru că nu-i vina ta. Te-ai născut defect, deci nu-ți bate capul. Am intrat în viața asta cu obiceiul de a vedea lucrurile greșit și apoi chiar le-ai văzut greșit. Și ăsta e Maitreya. Și apoi când acele semințe s-au deschis, nu ai înțeles două lucruri despre viața ta. Și ce a zis Maitreya? Lucrurile pe care le placi și lucrurile pe care nu le placi. Deci în direcția asta o ia Maitreya. Datorită semințelor de a ne înțelege pe eu și al meu, încerci să nu înțelegi de ce primești bani sau și de ce țipă partenerul la tine. Deci nu înțelegi lucrurile pe care le placi și de care nu-ți plac. Deci crezi că ele vin în direcția asta. Și apoi devii defensiv, vrei să aperi lucrurile tale, vrei să distrugi lucruri, vrei să iei mai mult din ce îți place și datorită acestor tendințe perpetuezi karma și acele karme plantează semințe care te propulsează în viața viitoare și devine un ciclu. Poți să zici 5 sau 7 pași, dar e fascinant cum Nagarjuna descrie aceiași pași care încă nu erau descriși la vremea respectivă în scripturi, pentru că așa se întâmplă. Și toți își pot da seama. Ok.
Se cheamă, cineva ar trebui să scrie o carte despre asta, este privitul în mod greșit asupra lucrurilor declanșează a plăcea și a displăcea. E felul greșit de a privi lucrurile. Se numește, nu e ignoranță, dar declanșează ignoranța. Ciudat. E doar o felul de a privi greșit asupra lucrurilor. Și am o poză perfectă. Tada! E cam așa. Ca și când te-ai uitat greșit la lucruri. Ceva se întâmplă bine în viața ta și te uiți greșit la el. Și apoi lupți pentru el. Lupți pentru țara ta, pentru copiii tăi. Și asta e pentru că nu vezi în mod corect acel lucru. Scuze că m-am luat de câinele ăsta. Ok? Și apoi, din nou, în momentul ăsta din text, Arya Nagarjuna ne aduce aminte să abordăm cauzele, nu rezultatele. Iată poză. Asta vine dintr-o poveste reală. Noapte de noapte, când ieșeam în bucătărie, dădeam peste o băltoacă și mi-era foarte lene să mă uit sub chiuvetă. Și zilnic, în fiecare seară, nu mă puneam în genunchi și ștergeam că nu vreau să calce Veronica în ea. Și mă duceam la culcare și noaptea următoare la fel găseam balta și mă gândeam că cineva ar trebui să uite sub chiuvetă, nu? Adică era pur și simplu lene din partea mea. Și dacă continui să fii leneș despre unde vin necazurile tale, ele or să tot vină. Deci trebuie să identifici sursa, cum am reparat-o. A invitat pe Daniel să intre să se uite sub chiuvetă. I-am zis, auzi, poți să vii să mâncăm o pizza? Auzi, dar dacă tot ești aici și nu poți să te uiți și sub chiuvetă. Deci cam asta e lenea. Cum suntem cu timpul? Să vedem unde mergem în continuare. Încă un lucru. Și apoi facem pauză la prima parte a recapitulării. Cineva a zis, dacă lucrurile n-au natură proprie, de ce a zis Buddha că are ca o natură proprie? De ce în prima parte a învățăturilor lui Buddha, din cariera lui, poți să te gândești în mare parte că au fost 3 perioade de 20 de ani, ceva de genul. A predat până la 81 de ani. Deci poți să te gândești cam 16 ani jumate pe perioada. Prima parte, genul Abhidharma, a zis, uite, asta, culoarea, percepția, nu a făcut, n-a zis dacă verdele e acolo sau că vine de la tine, n-a vorbit de astea. A descris atâtea obiecte factuale ca cele 5 felul cum se alcătuiește lumea, diferite tipuri de karme. N-a vorbit despre faptul că vin de la tine. În a doua parte a carierei a zis că nimic nu vine de la ele. Și în a treia parte a zis, poate unele vin. Și o discuție în interiorul lui Nagarjuna, de ce? Pentru că celelalte îl atacă pe Nagarjuna. Și a zis, uite, Buddha n-a zis nimic despre natura de sine timp de 20 de ani, adică a uitat. De ce vorbești de toate lucrurile astea? Și Nagarjuna zice că a fost... Adică de ce n-a menționat Buddha lucrurile astea? Pentru că studenții nu erau pregătiți. A trebuit să-i pregătească. Asta e tot. Și apoi, ce mare tematică decurge din faptul ăsta? Arta interpretării. De ce Buddha nu a adresat anumite lucruri în anumite perioade din viața lui? De ce nici măcar nu le-a... De ce le-a sărit? Care e o idee mai profundă aici?
Dacă vezi un profesor care se contradice pe el însuși uneori, de unde vine asta? Yeah. Mereu zic că dacă îți plac învățăturile mele, vine de la mine. Dacă nu-ți plac, vin de la tine. Dar dacă îți plac, vin de la mine. Ok. Continuăm recapitularea în lecția următoare. Cred că suntem bine cu timp.